PNL-ul, prin efortul pe care l-a făcut de creștere economică, a ajuns acolo. Iar pe de altă parte, vreau să fiți mândri că partidul acesta nu are legat de el nicio privatizare care să pună în pericol soarta românilor. Uitați-vă la USL, la PSD, privatizarea petrol, pe un pumn de dolari și cu consecințe incalculabile pentru ce înseamnă viața de zi cu zi a românilor. Uitați-vă la liberalizarea prețurilor la utilități, pe care au negociat iarăși în detrimentul interesului românilor. Uitați-vă la privatizarea de la Mecel, când oamenii au fost în pragul disperării și al sinuciderii. Uitați-vă cum își bat joc de Olchim. Noi am preferat să nu vindem 9,84% din acțiunile Petrom pentru că am avut prețul corect al interesului țării. Ei au vândut Petromul pe 770 de milioane de dolari, când molul din Ungaria valora 18 miliarde de euro, de dolari, la acea vreme. Am vândut și rezerve de țițeale țării, am înghețat rezerve de 10 ani, am impus obligații statului român de peste 6 de milioane de dolari să închidă sondele, am vândut pe nimic Petromul și am avut cea mai mare creștere a prețurilor la corporații în Uniunea Europeană în perioada de criză. Asta este USL-ul, ăsta este PSD-ul. Și au curaj să aibă tupeu să vină în fața românilor pentru a cere în continuare încredere. De aceea avem nevoie de opoziție, dragi colegi. Avem nevoie de opoziție pentru a ne arăta românilor adevărata fața guvernului USL. Avem nevoie de parteneriate cu președintele României. Este o greșeală să spui că nu mai ai nevoie de președintele Traian Băsescu, când el are un electorat între 20 și 25% astăzi și care se suprapune până la identitate cu electoratul nostru. Ce facem dacă ne despărțim de acest electorat? Ne ducem la 5% la limita intrării în Parlament. Eu cred că, pe vorba românului, că unde doi puterea crește, acum în perioada de opoziție avem mai mult ca niciodată nevoie să consolidăm acest parteneriat câștigător și să creăm premisele victoriei viitoare din 2016. Deci menținem acest parteneriat în interesul românilor. Eu cred că aceste obiective pe care le-am enunțat pot fi îndeplinite astăzi de un candidat care se află pe scenă. Și acest candidat este Elena Udrea. Spun că este Elena Udrea pentru că are tenacitatea, calitățile, voința și știința să ducă partidul la guvernare în 2016. Uitați ce am făcut, dragi colegi. În iunie, pentru că n-am obținut 25% când am propus la locale, am obținut 25%, mi-am prezentat demisia împreună cu dreptul birou permanent național, ca o formă de responsabilitate și a dat partidului o șansă să mergem mai departe. Din nefericire, de la 23 ne-am dus la 16. Întrebarea acum, dragi colegi, ce facem cu partidul? Să știți că astăzi nu votăm pentru soarta lui Vasile Blaga, Elena Udrea sau Monica Macovei. Toți trei vor avea un destin strălucit în continuare politică. E vorba de partidul nostru. Dacă de la 23 ne-am dus la 16% și suntem în opoziție de peste 7 luni și în loc să creștem, scădem, ce facem? M-am uitat la ce s-a întâmplat pe scena politică românească de după 1989. Întotdeauna, în momente de opoziție, partidele au încercat să-și regăsească un motor nou care se ducă pe creștere și nu pe cădere. Așa a făcut și PSD-ul, așa a făcut și PNL-ul. De aceea cred că avem nevoie astăzi să gândim la interesul partidului și dacă ne gândim la interesul partidului, avem nevoie de această schimbare care să dea perspectiva partidului nostru de a crește și de a ajunge ca principală forță politică la guvernare în 2016. De asemenea, v-aș ruga să nu lăsați pradă clișeelor de televiziuni, pentru că s-au spus multe despre Elena Udrea, dar acum a fost o campanie internă peste tot în țară. Este acel om de partid, vă spun eu, care a fost în guvern și pleca 30 de minute mai repede de Sfântul ședințe de guvern, toată noaptea să ajungă într-un colț sau altul al țării, la Suceava, la Constanța sau la Maramureș, să se semneze proiecte europene sau să fie alături de colegii de partid. Este un om care simte și dorește binele acestui partid. Este de asemenea un om care a fost acuzat de televiziuni de multe, care topuri, care poșete. Toate femeile au topuri și poșete, dar ce mai important pentru politician este că a venit cu poșetele din afara politicii și nu le-a făcut din politică. Nu s-a legat niciun element de corupție de numele Elenei Udrea și asta este extrem de important pentru un om politic. De asemenea, s-a spus că este femeie, nu să fie un președinte de partid femeie. Eu cred că am depășit aceste clișee și că dacă nemții sau britanicii
sau țările nordice de mult au avut curajul, cred că și PNL-ul astăzi are șansa, fără echivoc, să dea un președinte femeie, Elena Udrea. Și pentru că timpul nepurțător, aș mai avea multe, dragi colegi, să împărtășesc cu dumneavoastră, pentru că am avut șansa ca din 8 ani, că am fost la conducerea partidului, 6 ani să fim la putere, să știm ce e guvernarea, dar să știm ce e opoziția. Și vreau să știți că eu am avut șansa ca în 2004 decembrie să primesc cel mai important cadou politic pe care l-am primit vreodată. Este acesta. Este insigna PD pe care am primit-o de la președintele partidului de atunci, Traian Băsescu. Simbolul victoriilor partidului nostru, simbolul performanței din PDL. O invit pe Elena Udrea să vină în fața dumneavoastră, adică susținător al moțiunii care o prezintă, să dați voie să ofer acest cadou de suflet al PDL-ului, simbolul performanței noastre, cu speranța că va duce partidul acolo unde ne dorim pe toți, de victoriile pe care am avut în România. Dragi colegi, Elena Udrea. Domnule primar, susținerea noastră mă onorează și mă onorează această insignă pe care ne-am spus astăzi în piept. La fel mă onorează și mă bucură susținerea colegilor pe care îi vedeți aici, în spate pe scenă, dar și susținerea dumneavoastră a tuturor celor din sală care ați venit aici cu încredere în viitorul Partidului Democrat Liberal. Și faptul că suntem atât de mulți, faptul că mai cântăm himnul partidului cu tot sufletul, arată că Partidul Democrat Liberal astăzi are viitor și noi o să-l construim. Am prezentat moțiunea pe care din fața dumneavoastră, noul PDL, o nouă Românie în întreaga țară. Și peste tot, colegii au venit cu încredere că vor afla viitorul Partidului Democrat Liberal și au participat la dezbateri și am ascultat idei, am ascultat propuneri și cred că această competiție a dat șansa partidului nostru să se relanseze. Partidul Democrat Liberal astăzi este față în față cu propriul lui destin. Avem posibilitatea să votăm viitorul partidului nostru. Vin din partea celor care cred că Partidul Democrat Liberal are în continuare un drum de succes. Candidez în numele celor care mai cred astăzi în Partidul Democrat Liberal și vor să-i construiască viitorul. Suntem într-un moment dificil pentru partid și nu are rost să ascundem acest lucru. Partidul vine după 10 ani de victorii, după 10 ani în care a dat în România de 2 ori președintele țării, a dat de 3 ori primarul general, a dat guvernarea, a dat șeful Camerei Deputaților, șeful Senatului. Am avut președinți de Consilii Județene. Mai acum un an aveam și majoritatea în Parlament, dar astăzi suntem în opoziție după ce am pierdut 2 rânduri de alegeri. Și mulți dintre noi, dragi colegi, nu mai văd un viitor pentru partidul nostru. Unii dintre aceștia au ales să plece. Și eu le spun drum bun pentru că partidul are nevoie de oameni loiali în acest moment și puternici și încrezători în noi. Dar cei mai mulți, ca noi aici în sală, ca cei care stau acasă să uită cu speranța ce vom face aici, mai cred încă că PDL poate să redevină cel mai puternic partid din România. Și eu sunt între cei care cred că PDL poate să redevină ceea ce a fost odată, poate recâștiga alegerile, poate să se întoarcă la guvernare. Avem o istorie de succes despre care s-a vorbit astăzi aici. O istorie care a început în anul 2001 și a început astfel cu o schimbare. Schimbarea din 2001 a făcut posibil ca Partidul Democrat Liberal să scrie 10 ani istoria Ești pe României. scaun acolo, viu să te aduc aici. Partidul Democrat Liberal poate să întoarcă astăzi încă o foaie, să deschidă o nouă etapă de glorie pentru fiecare dintre noi, pentru partidul nostru și pentru România. Ei, uite
te îndreaptă. Ca toată energia pe care o avem